Bună, drăguților! Vreau să vă arăt rețeta de ostropel, cum o gătesc eu. Carne de pui bine condimentată, vedeți? Așa. Am pus-o cu foarte puțin ulei, pentru că are și ea grăsimea ei. După ce am pus-o cu puțin ulei, am pus-o la înnăbușit, cu capac deasupra. Când văd că s-a înnăbușit deja, am pus 2 căni de apă. Bineînțeles că am pus și 2 căni de apă cu capac. După aceea am adăugat foarte mult usturoi. Usturoi tăiat, uite așa, feliuțe. Acum este aproape gata. Când este aproape gata, toc pătrunjel verde deasupra. Bineînțeles și cimbru. Când este condimentată, puneți și puțin piper, condimente ce aveți. Și ăsta este ostropelul meu. Este nemaipomenit de bun. Acum să vă arăt pifteluțele. Uitați pifteluțele cu carne de porc amestecată cu vită, ras cartof, ras morcov, pui cimbru, pui usturoi, pui piper, pui puțină ceapă tocată, 2 ouă, le amesteci bine acolo, pun și mărar, care aveți, puneți mărar și le faceți, le dați până pe smiet. Ele sunt crocante așa, dar înăuntru sunt prăjite bine, să știți. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi frumoasă. La revedere!